O nouă etapă, un nou derby în Liga a patra. CS Drobeta va juca în deplasare împotriva celor de la Recolta Dânceu, o altă formație cu pretenții la podium, care în ultimii ani a dominat fotbalul județean. Partida se joacă sâmbătă de la ora 11 la Dânceu. Înaintea acestei etape, severinenii sunt pe primul loc cu 18 puncte, cu victorii pe linie. Dâncenii îi primesc orgoliul rănit de pe poziția a patra cu doar 12 puncte, după ce în ultimele două runde nu au strâns nici măcar un punct. În sezon anul trecut, Recolta Dânceu a remizat cu CS Drobeta pe teren propriu, scor 1-1, iar în retur la Severin, CS Drobeta s-a impus cu 2-0. Tot în runda de la finalul acestei săptămâni, un joc interesant va avea loc la Pristol între Viitorul Severin, locul 2, și Victoria Drobeta, locul 5, formații despărțite de doar 3 puncte. Iată programul complet al rundei a 7-a. Victoria Strehaia va sta în această etapă. Campionatul Ligii a patra a rămas impar după ce Inter Salcia a fost exclusă din campionat deoarece nu s-a prezentat la două partide.